Eșecul. Cel de care fugi încă din primele clipe ale vieții și spre care te îndrepți cu pași la fel de repezi. Te definește sau, cel puțin, îi alimentezi puterea să o facă. În fiecare zi, de câte ori te privești în oglindă și îți spui că nu ești suficient de bun, se mai adaugă o picătură în plus oceanului de deasupra capului tău, atârnat de o pânză îmbibată gata să se verse asupra ta și să te inunde. Să te facă dispărut în propria ta minte. De ce eșuezi? Nu ești capabil de nimic. Nu mă auzi? Trebuie să zbier? Nu ești capabil de nimic. Ești doar o altă picătură în ocean, o altă speranță spulberată. Sunt mulți ca tine, știi? Milioane, zeci de milioane. Nici măcar gândurile tale negre nu ți aparțin. Nu te fac să fii un nimic mai autentic. Ești un nimeni care nici măcar nu-și merită statutul de nimeni. Din mine te-ai născut, din mine ai înflorit. Eu sunt mintea ta, din care nu a mai rămas nimic altceva decât mine. Teama, insuficiența, urâțenia, eșecul, defectele. A trebuit să-mi fac loc suficient, deoarece m-ai hrănit bine. Așa că am scăpat cu mare ușurință de milă, compasiune, bunătate, acceptare. Ce copilării! Realitatea e dură. Nu există frumusețe. Știi? Era un ospăț pentru mine atunci când îți deschideai telefonul și te comparai cu o simplă imagine, cu acele marionete ale unor vieți perfecte. Nu erau fericiți, știai? Dar reușeau să mimeze fericirea la perfecție. După asta alergai? După un joc de rol? Nu mi-a fost greu nici să schițez o imagine a unui trup perfect, dar am avut grijă cu siguranță să semene cât mai puțin cu al tău. Foamea ta mă hrănea pe mine. Erai prea ocupat să te îngropi în pastile și prea surzi de prânsetul stomacului tău costeliv, cât să observi că ceea ce pentru tine însemna eșec era pentru altul un ideal. Eu eram mulțumită. Mă hrăneai bine. Te-am ales de mic, aveai potențial. Nu era nimic suficient de puternic încât să te împiedice să ajungi acolo unde ți-ai propus. Nimic, cu excepția ta. Te priveam încă de pe băncile școlii. Eram acolo să-ți șoptezi la ureche de fiecare dată. Nu spune asta, e o prostie. De ce ridici mâna? Vrei să te creadă un docilar? Ia de la colegul de bancă, cu siguranță el este mai pregătit decât tine. Tu nu știi nimic. Nu ești altceva decât un eșec. Mă hrăneai bine. Mai ții minte atunci când ți-ai îngropat toate pasiunile pentru că nu se potriveau viziunii familiei tale asupra viitorului tău? Stăteai pe băncile facultății uitându-te la cravata profesorului și te gândeai că în jurul gâtului tău nu ar avea o altă utilitate decât cea a unui ștreang. Cu toate acestea erai primul din clasă, dar nici eu nu o duceam prea rău. Mă hrăneai bine. Ai găsit iubirea. O priveai de la distanță. Îi ascultai râsetele, bucuriile, îi admirai zâmbetele, dar erai doar un martor. Nu erai suficient de bun pentru ea, nici măcar nu ai avut curajul să-i mărturisești. E fericită. Un suflet tânăr o striga cu mamă. Bineînțeles că tu ai fi eșuat. Erai prea orb atunci ca să vezi că, atunci când le zâmbea prietenilor, le povestea de fapt despre tine. Mă hrăneai bine. Nu ai mai găsit, desigur, niciodată iubirea. Era cu siguranță un vis prea mare pentru tine. Tu erai destinat eșecului. Te înecai încet, iar picăturile umplea oceanul tău de temeri și nu ai observat că eșecul nu ți era destinat ție.